Nevoile sunt multe, așa că sute de pensionari aleg să treacă pragul casei de ajutor reciproc din Târgu Jiu pentru a contracta un împrumut, dobânzile mici și ratele pe termen lung. Aceasta este reclama care îi atrage tot mai mult pe cei vârstnici respinși de bănci și care au nevoie urgente de acești bani. Mulți dintre ei au împrumutat bani ori de câte ori au avut ocazia pentru a cumpăra lemne sau pentru a face câte ceva prin gospodărie. Să iau un împrumut. Pentru ce aveți nevoie de bani? Să-mi schimb un acoperiș la casă. Da. Se pare mai rentabil? Da, foarte rentabil, foarte rentabil. Nu. Pentru ce aveți nevoie de bani? Pentru ce avem nevoie de bani? Acasă cât ne trebuie, domnișoară? Cât ce trebuie acasă? Că acum sunteți, vorba aia, încă niște copii înțărcați. Dobânzile mai mici și suma, deci, este necondiționată. Dacă vrei să iei mai puțin, iei mai puțin. Dacă îți trebuie bani mai mult, ei bani mai mulți, eu sunt pentru prima dată. În vremuri de criză, când majoritatea vârstnicilor au pensii de mizerie, împrumuturile îi ajută să trăiască de la o lună la alta. Într-adevăr, în ultima perioadă a crescut chiar și numărul de înscrieri, având în vedere condițiile pe care le avem. Vin, din păcate, pensionarii să se împrumute în număr tot mai mare și spun asta pentru că se împrumută având nevoi urgente, în primul rând în privința sănătății, atât pentru dumnealor membrii casei, cât și pentru membrii de familie. Pensionarii însă se împrumută des, astfel că după ce achită un împrumut, vine să facă altul pentru a putea supraviețui. Da, când gătesc cu împrumutul de el fac acum, vin și iau altul, pentru lemne, pentru gospodărie. Reprezentanții instituției susțin că sumele împrumutate au crescut puțin în față de perioada anului trecut. Asta se datorează faptului că fondul s-a mărit, iar dobânzile au fost reduse pentru împrumuturile la CRP pe mai multe de 12 rate. Pensia nu le ajunge, nu este suficientă ca să-și cumpere medicamentele de care au nevoie ca să poată să supraviețuiască. Mai vin pentru lemne de foc, mai vin pentru copii, pentru nepoții pe care iau în învățământul superior sau chiar la liceu. De asemenea, foarte puțin, în număr foarte mic, am mai luat pentru lucrări agricole și nu știu pentru ce s-au străduit, pentru că vremea este așa cum este. Oamenii restituie apoi banii în rate tot anul următor sau în decursul a 3 ani.